ziua tuturor și bine v-am găsit la un nou episod, la o nouă serie de The Walking Dead. Episodul 2? Episodul 2. Fucking episodul 2. Să de la hârtie. Oameni pot. Fost al doilea episod care n-am putut să-l fucking postez. De ce? Scuzați-l pentru Mobizen. E cam nervos. Mobizen are o fucking regulă. Mă disperă regula asta. Să nu te de 15 minute când film fucking măm. Bă, nu mai am atâta, că niciun like nu cred că o să la ei. Nu. Ei nu te dai. Pentru ce te-ai făcut eu tu? Te-ai făcut eu tu, Toți îl jură pe YouTube. Nu știți. E al doilea episod care l-am pus. Am trecut de 15 minute, oameni buni. De 15 minute. Fucking 15 minute. Mai cu fucking, nu știu și ăla. Lasă-mă că la început. Da. Cam asta a fost problema. Și nu o să încerc să iau de la capăt, că mi-a luat o grămadă să ajung până aici. Și, da, astăzi sunt alături de prietenul meu, cu seama, care vi l-am prezentat. L-am prezentat aproape de 3 ori. Eu sunt George și bine v-am găsit. V-am regăsit. Să începem. Da, am căpătel. Cuțu de din bus. Go get it, boy. Go get it, boy. Tot departe, Pot mă duc. Darn. It was good while it lasted, though, right? Mă duc, mă duc. Yeah, you're right. Shouldn't waste the energy Nu anyway. rău. Bă, stați-mă. Nici pe un minut. Empty. Better keep looking, huh, Sam? Deci nebunesc, oameni buni, nebunesc. Eu nu prea. Not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart. Filmez 2 episoade. 2 oameni, 2 episoade. What's the matter, Sam? Și ca să nu poți să le postezi. Sper de data You asta. have to be quiet. Ca să pot să-l postez. Și ca să nu mai treci de 15 minute. 15 minute. Stai. It's okay. E ok, e Look, mor. you can see the bite. Look, cut it out. Are un cuțit. But that never works. Ever. Ce? Și să mă las. Sper să nu se audă jocul mai tare decât noi. It's okay. Mereu fata. He's not. You're smarter than all of them. Vorbește-mă mai tare, auzi. Dar mă doare gâtul, mă. Un pic. Stai să mă duc să fac un... Era ceai pe aici. Vreau să mă deranjează gâtul. Mă să bea. Okay. Revin. Tocmai revine nebunul. Stai închisă, nebunul. Ai găsit ceaiul, mă? Da! Am auzit. Nu, dacă auzit banii.
gata. We just have to stay out of their reach. Îi se vede fucking creierul. Poor guy. Think he had himself tied up? Did someone force him to do this? Still pretty sharp. At least we found Gata? something useful. We won't go another night without food, okay? Mi-a lăsat și... Fucking idiota. Hai, Ia să vedem cât a făcut. ia. No food here either. Ce fața avea? Doamne. Acolo e o conservă din fasole. Gata, nu mai zic. God, no food on the grill, nothing in the Fucking cooler. Și-am uitat. Ugh, I hate scavengers. They take La everything. gunoi. Era una. Ce putea? Ce faci? Nea. Dacă îi plăcea. Puteai. Aici era conservarea. Nu spun mai înainte, că după strict toată povestea. The Walking Dead. Here we Foarte go. mică, da, eu n-am mai jucat, el a mai jucat. Și în serie de Minecraft, oameni buni. M-am chinuit o grămadă, mi-a luat 3 ore. 3 să fac o casă. Nici chiar casă. Let's see what's 5 inside. și o platformă Tare. din stone, oameni buni, din stone. Nu din gaba ăsta, nu. Din stone. Te mână, nu stăm. Și lemn, mi-a luat o grămadă. Te duci la mama veche, ca să iei o grămadă de lemn. O grămadă de lemn. O folosi până copul. Că mi s-a stricat ăla din... Departe de casă. O oră i-a făcut ca să bine. A Da, făcut. și am mai minat, am găsit 9 diamante. După ce filmăm acest episod, o să filmăm Minecraft. Nu, după o sună faina să credeți. I guess you were pretty hungry too. Nu, da. Here you go. Hey, don't eat it all. Asta nu vreau să spun. Nu spun. De intra ceva undeva. Nu în prostia aia. Spun sau în prostia aia. Săracul. Ia. I'm sorry. Și merita. Nu e prea frumos. Cam turbat. Nu e turbat, tocmai vrea mâncare. O turbat din cap. Omule. Tare. Stai, eu m-am dat seama că sunt om. Credeam că super. Da. Când eram mic. Ce mai povestesc? Doamne, vorbesc n-a fost. Stai, din 2 9 minute, mai avem... 10 minute, mai avem 4 minute de filmat. Deci dacă am trecut de 15 și 23 și 10, da?
La 6. Am început să aprin video clipul la 6. Nu, da. Eu cu timpul. Doamne. Da, plâng. Cine că Bugen acolo. tu dai seama un Păi? câini din mână. Mi m-a mușcat de fund. De fapt de pulpa de la picior. Dar nu de fund. Nu pe de fund. Al meu m-a mușcat când meu lup. De fapt nu m-a mușcat. Te mângâie cu mușcătura. Nu fi rău. Nu fi cărnăcior. Următorul. Da, Vorba lui am lecturat de la lectura de la Alzec. Lecturata mea mai este și max și punct. De fapt e max și altele. Mai tăi. Mai este Rafael, play de Dumnezeu. Play de chiar de luă. De fapt da, îndrăgește de cău. Să văd că până la... Nu mi-a dat film. Să văd că Hey man. What's up? Trevor, let's go. Come on, kid. We gotta get. Am este bună. Nu ca femeia aia handicapată. Care sunt puși. Sunt goldan. Bă, cum era eu? Iha, hai boi. 12 minute, mai filmăm 2 minute și pa! Papa. Papa, mă ia papa. I think we're safe. What is going on? Yeah, we're good. E stare nubla ăsta. Hey, you all right? Yes. I'm fine. Just looking. Oh, was that so? Nu mă eu dai mă. Last time I saw you, you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid. O pot sapta. Mă tine. Vărsul lui George. Asta. What are you doing out Care here? îl cheamă Where are the people you're with? Mă tine. There's no chance you made it this long on your own. I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you. Alone. I'm alone. Everyone I know is gone. Ce chestii? It's just me now. Vărsul cheamă Metian. Și eu tot Metian 2. Lost a sister. We've all lost folks. Mulțumesc că am atât episodul de azi. Well, Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like. this is Pete. Eu am fost George, el este I'm Cosmin. Clementine. Salut! It's nice to meet you. Cam atâta pentru astăzi. Now, Salut! Bye, Bye! Bye!